Bombă cu ceas la Stăuceni. Între primari și funcționarii din primărie se duce un adevărat război. S-a ajuns până în punctul în care edilul comunei refuză să plătească salariile. Relu Burlacu spune că angajații nu justifică refurile. Varianta funcționarilor este total opusă. La mijloc ar fi de fapt un alt motiv. Primarul a contractat o firmă de consultanță, iar secretarul primăriei spune că acest lucru s-a făcut ilegal. Din acest motiv, contabila nu a semnat documentele pentru plata acestor servicii și de aici a izbucnit conflictul. Noi ieri a fost zi de salarii. Când a prezentat doamna contabilă documentația pentru a merge la bancă, domnul primar Burlacu Relu Valentin nu a vrut să semneze statele de plată, toate drepturile salariale, inclusiv pentru persoanele cu handicap. Pe motiv că nu s-a plătit integral pomul de iarnă pentru copii, că nu s-a plătit niște drepturi pentru o firmă pe care a făcut dumnealui contract, o firmă de consultanță. Acest contract cu firma de consultanță s-a făcut însă fără acordul Consiliului Local și implicit ilegal. Contabilul primăriei a ajuns ieri la spital după o ceartă cu primarul, iar angajații nu mai pot suporta să lucreze sub tensiune. De cealaltă parte, primarul are propria variantă. Relu Burlacu spune că de fapt îi se pun bețe în roate. Edilul susține că nu a semnat statele de plată doar pentru 3 angajați care au lucrat pe proiecte cu fonduri europene și care ar beneficia acum pe nedrept de un spor de 75%, deși până în decembrie a semnat fără comentarii. Legat de nemulțumirea principală care ați venit dumneavoastră la noi, este problema cu sporul de proiecte 75% pe care am cerut la doamnele care beneficiază de sporul ăsta să-l prezinte, să văd în 6 luni, să-mi prezint, să văd ce au făcut pentru sporul ăsta. Și n-am primit niciun răspuns. Deci vi se pare că nu este justificată această plată? Exact, exact. Și vorbim numai de 3 persoane, nu vorbim de toată primăria. 3 persoane. De 3 persoane vorbim. Pe el a semnat 8, dar 3 persoane beneficiază de sporul ăsta și numai lor 3 n-am vrut să le semnez, nu la toată primăria și la asistență socială care avem în comun. Edilul se simte încolțit de proprii subordonați și în special de fostul primar Cosmin Epuraș, actual viceprimar. Există o situație foarte tensionată, nu tensionată, foarte, o spun, cu toată puterea de convingere, în primăria Stăuceni există o situație foarte tensionată. O să ajung, poate și vă spun sincer, și la demisie. Demisia noastră? Demisia mea personală, vă spun public chiar. Păi nu pot să mă rezist în primăria Stăuceni în ritmul ăsta. Dar cine vă presează? În primul rând de la Vici, care de când m-am investit în funcție, a fost la servici 3 săptămâni, să spun consecutiv, și-a luat o lună concediu medical, o zi, o vin la muncă. Situația de la Stăuceni a ajuns și la urechile prefectului. Angajații din primărie au înaintat o petiție reprezentantului guvernului în teritoriu. Și ieri a fost depusă o adresă de către salariații de la UAT Stăuceni, prin care ne anunță că intenționează să intre în grevă motivat de faptul că domnul primar Relu Valentin refuză semnarea documentelor pentru achitarea drepturilor salariale și indemnizațiilor pentru persoanele cu handicap și a consilierilor locale aferente lunii decembrie 2016. Dumnealor menționează în adresă că condiționează semnarea acestor documente cu plata unor bunuri și servicii care nu sunt recepționate și care au fost achiziționate fără respectarea prevederilor legale în vigoare. După ce informațiile au ajuns în atenția prefectului și a jurnaliștilor, primarul Relu Burlacu a solicitat să semneze statele de plată pentru ca funcționarii să-și primească salariile. Acest lucru nu este posibil. Contabila primăriei este internată la spital, iar colac peste pupăză, primăria nu are mașină pentru a se deplasa în municipiu.